Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să îți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Nu uita că poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. Sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Începem cu numărul 1, piatra albastră. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire, te aștept cu drag pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului pentru numărul 1. Ce trebuie voi să știți? Numărul 1. Ok, se pare că a început citirea. Văd aici că, în sfârșit, uite, se finalizează o perioadă în care ai avut piedici, o perioadă în care ai avut blocaje. Poate să fie și un moment în care reușești să finalizezi ceva, reușești să rezolvi o anumită situație. Pentru tine avem o companie plăcută. Deci, văd aici că poate te-ai întâlnit recent cu o persoană sau urmează să te întâlnești cu o persoană dragă ție, stai la masă cu cineva, stai de vorbă. Este o persoană alături de care tu te simți foarte bine. Uite, poate avea legătură cu o persoană mai tânără sau poate avea legătură cu o persoană nouă. Poate este și cineva care are un aspect fizic mai tânăr, adică arată mai tânăr decât vârsta pe care o are. Cineva poate vrea să te contacteze, cineva poate vrea să te întrebe ce mai faci. Are legătură aici cu o situație pe termen lung. Hai să vedem pentru casa ta, ia uite, bani mulți, deci îți intră bani. Sau, poate știu eu, mergi într-un loc scump. Dacă aștepți un răspuns din punct de vedere financiar, să știi că acest răspuns vine și este pozitiv pentru tine. Uite, văd un noroc mare pe care îl ai, legat de o sumă de bani, legat de o situație ciudată. Nu? Și poate avea legătură și cu o situație în privința căreia, uite, ai fost supărat sau supărată. Poate în momentul de față, da, ești supărat pentru o sumă de bani, pentru un cadou, pentru un dar important. În curând, un noroc pentru tine. Deci în curând tu primești o veste bună. Riști în legătură cu o situație. Simt eu aici ca un moment de eliberare. Ia uite, te dorește cineva. Deci cineva aici vrea să te cunoască mai bine. Sau văd că în curând cineva își dorește să-ți fie alături. Poate cunoști o nouă persoană. Poate avea legătură cu o problemă de sănătate. E ca și cum ești norocos sau norocoasă că cineva aici își manifestă sentimentele față de tine. Da? Cineva își dorește să-ți fie alături. Într-un moment, poate, știu eu, mai puțin plăcut. În viitor avem aici o persoană plăcută pentru tine. Poate să reprezinte și o întâlnire cu o prietenă, poate o conversație pe care o ai. E o persoană plăcută care e dulce, e iubitoare, doar că, vezi tu, în viitor aici trebuie să fii atent la o persoană mai inteligentă, o persoană așa mai vicleană din fire. Hai să vedem ce cu persoana asta.
E cineva care îți dă o veste bună în legătură cu o relație, în legătură cu un contract. Poate e ceva legat de zona sărbătorilor pentru unii dintre voi. Da? E o bucurie aici pentru tine, în legătură cu o hotărâre pe care cineva a luat-o. Ce nu știi tu e o bucurie de departe. Deci tu nu știi aici că urmează să primești o veste bună de undeva de la distanță. Poate să reprezinte și un moment în care primești niște vești foarte bune. Uite, de la cineva. Aici văd niște persoane care te vorbesc de bine. Pot fi niște rude de la distanță. Pot fi niște colegi de la muncă. Ia să vedem. Deci tu nu știi aici că urmează să primești o veste onorabilă, o veste extraordinar de benefică pentru tine. Două persoane care te vorbesc de bine, două persoane care te admiră. Ce nu știi tu e un drum lung, deci tu nu știi că cineva aici se pregătește să facă un drum lung sau poate nu știi faptul că cineva are niște planuri cu tine pe un termen mai lung. O scrisoare care e în drum către tine. Ce nu știi tu? Uite, e vorba de un bărbat matur sau un bărbat asumat. Poate să fie cineva care are o experiență de viață și care aici să știi că îți dă o veste pe neașteptate. Ce o să te mire în toată situația asta? Bani puțini și supărare. Poate o să rămâi surprins de o persoană care are niște probleme, poate financiare, poate este o persoană puțin supărată pe viață. Cineva care are niște piedici, văd eu aici. Da? O să rămâi surprins de gelozia unei persoane din jurul tău. Cineva care va reacționa într-un mod ciudat. Hai să vedem despre ce este vorba. Eremitul aici, ce nu știi tu. Văd o legătură cu zodia Fecioară, deci poate să fie o persoană asumată, o persoană sinceră, cineva care lucrează foarte mult. Dar este ceva aici cumva în secret, da? Pe neașteptate, uite, văd un refuz al unei persoane sau pe neașteptate văd aici pe cineva care va reacționa într-un mod ciudat privind un grup de oameni, privind casa, familia. Poate chiar de aici vine această veste surprinzătoare pentru tine. Poate are legătură cu o sumă de bani. Și să vedem ce o să te mire. Ce o să te mire este o hotărâre radicală legată de un contract, legată de o relație. Îți spuneam eu că e vorba de niște piedici, de o persoană puțin supărată. Dar văd aici pentru unii o legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar mai văd aici o legătură cu un Taur. Aș merge foarte mult pe ideea că o să rămâi surprins de faptul că cineva ia o decizie radicală aici. Mai avem o legătură cu zodia Pești sau poate e ceva legat de o sumă de bani. O problemă financiară care a fost sau are legătură cu un cadou, cu ceva. Hai să vedem îngerii ce zic. A ieșit mesajul nu. Aici se spune să-ți păstrezi credința și să nu-ți pară rău de ceva anume. Foarte interesant. Să vedem ce o să te mire.
Da, o să rămâi surprins de o veste care apare, o veste care are legătură cu un succes, da? Un succes, o bucurie mare pentru tine. Să vedem și un mesaj de aici. Ceva se hotărăște, ceva se stabilizează foarte bine aici pentru tine, da? Și văd eu că este o situație care are legătură cu un compromis pe care l-ai făcut acum mult timp sau are legătură cu o situație karmică, da? Din care trebuie să înveți anumite lucruri pentru a nu le mai repeta. Da? Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și vă reamintesc de faptul că dacă vreți o astfel de citire, găsiți oricând pe aplicația Tarot by AI. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă transmit foarte multe gânduri bune. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru numărul 2, ce trebuie voi să știți în acest moment. Dacă dorești o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului pentru numărul 2. Hai să vedem ce trebuie voi să știți. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Bun, văd aici o problemă. O problemă legată de o relație, de o prietenie. E o persoană aici puțin supărată. Cineva căruia îi pare rău de ceva anume. Ok. Văd aici o persoană puțin supărată. E ca și cum a venit un noroc, dar cineva nu-l vede. Da? Poate e ceva legat de o situație care se întâmplă undeva pe la amiază sau undeva la o zi sfântă. Pentru tine avem următorul mesaj, atenție, vei reuși ceea ce gândești. Deci ceea ce tu ți-ai propus vei reuși cu siguranță. Cu siguranță. Hai să vedem, dragii mei, ce reușiți. Despre ce e vorba. Are legătură cu o persoană alături de care tu te simți foarte bine. Poate avea legătură și cu o întâlnire pe care tu ți-o dorești cu cineva. Te dorește cineva. Deci aici, dacă aștepți un răspuns legat de dragoste, este clar că acesta este pozitiv. De asemenea, văd aici că poți să cunoști pe cineva în viitorul apropiat. Uite, văd aici o persoană mai tânără, cineva care riscă foarte mult în legătură cu un drum. Sau poate să fie cineva care cumva se află la distanță de tine. Pentru casa ta avem o ceartă sau o discuție puțin în contradictoriu. Poate să fie o oarecare agitație pe care cineva o simte sau pe care cineva o are. În legătură cu o veste, da? Poate să fie o veste oficială, poate să fie vorba și despre o discuție în contradictoriu legată de niște acte, o discuție în contradictoriu legată de valoarea pe care cineva o are. Poate are legătură cu un proces și o judecată sau cu un verdict pe care cineva l-a dat, cu o hotărâre importantă care s-a luat. În curând, pentru tine, avem aici o bucurie mare, ceva care te bucură extraordinar de mult. În curând văd aici că ceva ți se pare diferit, ceva ți se pare ciudat. Este o bucurie foarte mare în legătură cu o persoană isteață, o persoană inteligentă,
Pentru unii poate să fie vorba și despre o surpriză pe care o aveți în legătură cu o persoană șiriată. Da? Poate ți s-a făcut o nedreptate aici în legătură cu o situație, pentru că, uite, eu văd aici proces și judecată, adică înseamnă un verdict care se dă, o hotărâre pe care cineva o ia. Poate cineva din jurul tău care are o reacție ciudată și care te bucură, culmea. În viitor avem intrigi între femei. În viitor aici poți să ai niște discuții ciudate cu o femeie sau cu niște prietene, însă văd eu că în viitor lucrurile pot merge într-o direcție ciudată, în sensul că ceva poate să scape oarecum de sub control. Uite, în viitor văd aici niște discuții ciudate, da? Sau ceva care nu este bine definit, ceva care este haotic, legat de un proces și o judecată, legat de un drum, legat de o hotărâre importantă. Da? Poate ai de luat o hotărâre importantă în viitorul apropiat și nu știi ce să faci. Da? Mai văd și pe cineva de la distanță de tine care se pregătește să aibă o discuție clarificatoare. Ce nu știi tu, o întâlnire. Deci tu nu știi aici că două persoane s-au întâlnit sau nu știi despre faptul că urmează să te întâlnești cu cineva. Nu știi că cineva dorește să te revadă. Deci poate să fie, uite că și aici în curând, cineva se pregătește să te revadă și e o persoană care vrea să-ți facă o surpriză. Mi-a ieșit realizarea dorințelor. Deci cineva vrea să se întâlnească cu tine. Cineva vrea să reia legătura cu tine. Poate este o persoană care simte că te-a pierdut în dragoste sau poate este o fostă relație. Ce nu știi tu este o casă străină. Poate să fie aici vorba despre un loc nou în care vei merge sau un loc nou în care cineva merge. Poate să fie o instituție publică, o situație importantă. Deci nu știi că cineva e supărat aici, poate e o persoană străină de tine. Cineva care a riscat foarte mult sau cineva care riscă foarte mult, merge să rezolve o problemă, află verdictul sau află vestea, doar că nu îi place, nu îi convine. În viitor, bani mulți, da? Și ce o să te mire? Sunt banii ăștia mulți, deci bani mulți care îți vin. Sau faptul că reușești să rezolvi o situație importantă, poate legată de o casă, legată de o mașină, de un teren, ceva care costă mult, da? Sau niște bani care îți intră mai mulți. Ia să vedem. E ceva legat de un bărbat matur, un bărbat în vârstă. Și despre o veste bună. Deci tu aici primești o veste foarte bună și asta o să te surprinde extraordinar de mult. Deci vestea asta pe tine te surprinde extraordinar de mult. Și este o veste bună. Hai să vedem ce nu știi tu aici. Uite. Deci tu nu știi faptul că cineva vrea să se revadă cu tine pentru a avea o discuție clarificatoare. Persoana asta este hotărâtă să vină către tine, să-ți spună un adevăr. Și, de asemenea, persoana asta este hotărâtă să lupte pentru tine sau este hotărâtă să vină către tine. Uite. Este cineva aici care te consideră ca fiind persoana perfectă. Poate este o persoană care are familie sau este o persoană perfecționistă din fire. Mai poate să fie și cineva care își dorește ceva serios cu tine. Uite. Cavalerul de cupe, deci o invitație de dragoste care apare. Să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate apare un sfârșit. Pe neașteptate văd aici un sfârșit. Văd o persoană aglomerată. Da?
Cineva care simte că nu poate să mai ducă chestia asta. Poate să fie ceva legat de o persoană de la drum sau mai văd aici o legătură cu zodia Rac. Poate e ceva legat de un drum, de o călătorie. Dar văd aici o dreptate legată de bani, legată de un cadou. Poate cineva care îți face un cadou. Pe neașteptate văd o persoană aici foarte indecisă, cineva care nu e corectă cu banii sau este o persoană care tot amână ceva anume. Mai văd o legătură cu zodia Pești. Da? Și să vedem ce o să te miri. Văd o veste bună legată de bani sau legată de o persoană care este foarte pozitivă din fire. Este o persoană care este foarte stabilă din punct de vedere financiar. Văd aici o împărăteasă și o regină de monede. Pentru unii puteți avea o legătură cu zodia Taur, Fecioară, Capricorn sau zodia Balanță. O să te surprindă o veste pe care omul ăsta ți-o dă. Da? Și vei rămâne surprins de această șansă, de această oportunitate care apare, de acest nou început extrem de benefic. O dovadă pe care cineva ți-o oferă și dacă aștepți un răspuns legat de bani sau legat de situația ta materială, să știi că acest răspuns este pozitiv. Pentru unii simt că poate e ceva legat de un proiect sau este ceva legat de dragoste. Se pare că tu nu știi aici că cineva este pregătit să lase trecutul în urmă. Și pe neașteptate, uite, este cineva care se întoarce din trecutul tău. Poate e un fost coleg de muncă, un fost prieten. Cineva se întoarce. Și ce o să te surprindă este că cineva vrea să-și repare greșelile față de tine. Printr-un cadou, printr-un mod de a se manifesta. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Uite, este o luptă aici, da? O luptă de supraviețuire. Văd o persoană sensibilă, cineva căruia este teamă de această luptă. Este o persoană plină de frici. Este o persoană mai sensibilă. O persoană, văd aici, care trece prin multe provocări. Da? Sau care este supărat sau supărată în legătură cu o femeie. O să rămâi surprins de faptul că reușești să te eliberezi de un inamic. Surpriza are legătură cu libertate, cu acțiune, cu un dușman, dar și cu o persoană loială, determinată. E ca și cum rămâi surprins aici sau surprinsă de fidelitatea unei persoane. De cineva care, uite, ia o hotărâre, cumva pune lucrurile în mișcare. Îngerii spun să te liniștești, să meditezi, să aștepți, să-ți vezi de treburile pe care le ai. Văd aici o respingere sau răspunsul nu. Nu te opri, așa zic îngerii, să nu te oprești. Este important să aștepți, este important să lași lucrurile să decurgă în viața ta. Deci ceva ce se repară, ceva ce se rezolvă.
Este vorba despre o negociere, este o situație în care ambii câștigați ceva. Da? Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și vă doresc să aveți parte de cât mai multe gânduri bune și să ne revedem cu bine și data viitoare, să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.